Nu trebuie să judecăm pe ceilalți, cu orice om i s-a pus greșele. Azi pot să greșească el, mâine pot să greșesc eu. Și de asta zice, cine acopere greșeala fratelui și Dumnezeu la vreme din ecază va acoperi greșeala lui. Pentru că orice om mai devreme sau mai târziu are anumite căderi, mici sau mari, că e om. Și atunci Dumnezeu, dacă vede că tu ești cu dragoste și cu răbdare față de ceilalți, și la momentul ăla te acopere cumva, nici să te faci de rușine și plus să depășești lucrul ăla și să continui mai departe. Această meteahnă pe care o avem cu toții de a judeca pe celălalt, cu asprime uneori, e o sursă de întristare, Părinte Pimen, sau și de bucurie personală că totdeauna când îl judeci pe celălalt, tu te vezi mai sus decât celălalt. Știți ce se întâmplă? Nu, în momentul ăla care judici, înseamnă că e patimă interioară. Deci tu întotdeauna vezi că îl judici pe cealaltă, spui la altul, dar o spui cu patimă. Înăuntru tot, îi bucură leacă. Dar asta înseamnă o patimă exact ca la ăla bețivul, care știi că îi face rău băutura, dacă nu o gustă, se bucură. E momentul ăla de bucurie. Dar după ce ajunge rău, după aia mai târziu, dezastru tot, îl dor toate, ei, ajunge la aceea. Dar pe moment îi gustă ăla că se bucură. La fel și cel care judică, pe moment se bucură, îi zice de ăla. Dar după ce o încheia judecata și o văzut de treaba lui, vede părăsirea harului. Uscăciune, rugăciunea nu merge, tristețe, deci nu ai cum să ai bucurie. Bucuria o simți aia pătimașă doar în momentul ăla care judici, care e de la diavol, ca la orice patimă. Dar după aceea vine urmarea aia, vezi că tu ai judecat pe cineva și după aia toată ziua nu mai ai bucurie, nu poți să te mai rogi cum trebuie, te simți adică într-o stare de părăsire. Că de asta este porunca care spune, nu judecați și nu veți fi judecați. Însuși Dumnezeu spune, pentru că știi că e greu lucrul ăsta, ne-a spus clar, nu judeci pe nimeni, nu te mai judec nici eu, te iau direct în rai, dar nu judeca pe nimeni. Și avem multe exemple în felul în care s-a luptat, n-a judecat și a trecut fără vânt, direct.